că este a noastră. O iubim și pe următoarea noastră invitată. Foarte mult. Data trecută când a fost la noi, am spus că piesa noastră preferată de la ea este Dorul. A ținut minte și a venit astăzi cu capul în zori să ne facă pe plac. Tot live se cântă și acum, cu capul în zori, Maria Radu. Dorul pornește, zbor zboară, hainarul dor stoluri de doruri, trecând nevăzut, tainice comori doruri, la un soroc toate pornesc un joc și se fac stele și păsări și nori prin văzduhuri plutind. Dorul nu stă în loc, nu se întoarce din drum, până la soroc zboară în zăr nebun, zboară peste noi, nu se întoarce înapoi. Dorul pornește, zbor zboară, hainarul dor stoluri de doruri, trecând nevăzut, tainice comori doruri, la un soroc toate pornesc un joc și se fac stele și păsări și nori prin văzduhuri plutind. Dorul nu stă în loc, nu se întoarce din drum, până la soroc zboară în zăr nebun, zboară peste noi, nu se întoarce înapoi. Dorul nu stă în loc, nu se întoarce din drum, zboară în zăr nebun, zboară peste noi, nu se întoarce înapoi. Dorul ce ți-e menit doar tu, l-ai auzit norie și steaie și pasăre în zbor, numai tu știi. Dorul nu este stinger cum nu e steaua în cer, el se îndreaptă spre oameni în zbor prin văzduhuri plutind. Dorul nu stă în loc, nu se întoarce din drum, până la soroc zboară în zăr nebun, zboară peste noi, nu se întoarce înapoi. Dorul nu stă în loc, nu se întoarce din drum, până la soroc zboară în zăr nebun, zboară peste noi, nu se întoarce înapoi. Dorul nu stă în loc, nu se întoarce din drum, zboară în zăr nebun, zboară peste noi, nu se întoarce înapoi. Dorul nu stă în loc, dorul nu stă în loc, nu se întoarce înapoi. Hey! Bună dimineața, Maria Radu! Doamne, ce ne-ai făcut cu piesa asta? Vrei un Bine loc, ai vrei revenit o pe la noi. gură de apă, vrei... Vreau, da, o gură de apă. Apa era pregătită acolo pentru tine. Asta este scaunul tău, Liza. Ne Asta așezăm este și noi scaunul să Bine stăm un v-am pic de vorbă. regăsit! E o plăcere, pentru că sunteți atât de naturali și de senini și apreciez enorm acest lucru. Să rămână, îți mulțumim Eu vă foarte mulțumesc mult. pentru Noi suntem invitație. senini. Avem și oameni Senini, Senini, nu senini, da, senini. Credeam că Că vorbești de mai Angie. avem momentele noastre. Mai avem Senini, momentele. nu senini, da. Ne-e tare dragă piesa ta și tu ne ești tare dragă și îți mulțumim și tare mult că ai ținut cont de rugămintea noastră și data Poți să trecută spui ți-am un pic spus. ceva, te rog? Da.
Aș dori să specific că această piesă nu este a mea, este o preluare de la Marele Aurelian Andreescu. Da. Foarte mulți oameni cred că este piesa mea și mă refer în special la cei de 20-20 Da, un pic. nu. Și la mine noi poți să am te zis. referi? Cu siguranță, Varianta iată, sunt ta. aici. Este o altă variantă, ta total ne diferită. place foarte tare. Mulțumesc, apreciez. Era cât pe aici să ne ajungă pe album, pentru că am stat foarte, foarte mult în studio, în jur de 40 de ore. Nu suna cum îmi suna mie în cap, că am plecat de acolo, de la ideea asta, că aș vrea să fac un remake total diferit de original și nu eram 100% mulțumită. Până la urmă am pus pe album piesa și a avut un succes extraordinar de mare. Este o piesă, într-adevăr, și frumoasă și greu de cântat și profundă și are toate ingredientele, așa este. Îți iubim muzica, îți iubim interpretările, Mulțumesc. îți iubim și felul tău de a fi și știm foarte bine că ești o iubitoare de animale. Da. Câte pisici ai acasă? 2. 2? Deocamdată. Ah, ok. Și cum le-ai adoptat? Le-ai adoptat, nu? Prima a venit, da, la mine la ușă. Ele sunt, da? Ele sunt, da. În stânga este Popu și în dreapta este Kira. Popu are 9 ani, a venit la ușă. Ce ochi la au. mine. Da, eu am plecat cu liftul, ea a venit pe scări, m-am trezit cu ea la ușă. Iar Kira era în copac, parcase mașina și vis-a-vis era ea într-un copac, striga disperată. Maria, zicea. Cred că așa zicea, că n-am avut nicio ezitare să o iau și nici ea. A început să toarcă imediat, n-a protestat deloc. Nu mă lua acasă, vreau acasă, la tine. Vreau la căldurică și la iubire. Casa ta e casa mea, așa spune pisicuța. Se ascunde prin tot felul de locuri, nu? Da, sunt foarte jucăușe și sunt... eu am avut 14 ani câine și spre rușinea mea am ignorat pisicile și n-am conștientizat cât sunt de speciale și de bune și de pline de iubire decât în momentul în care am avut una. Și vă spun sincer că astea sunt niște mituri și niște prejudecăți că sunt interesate, că sunt... Cine e aici? Care dintre ele? Kira. Okay. E cam grăsuță, Kira, îi place mâncărica, mănâncă și castronul. E mai și divă, așa. E mai și mănâncă divă, așa. tot. Da? Așa stau și se uită la noi la televizor acum, îți dai seama. Da. Uite pe mami. Da. Nu, sunt cu totul speciale, așa este și... m-aș bucura tare mult ca oamenii să adopte, pentru că sunt foarte multe pisicuțe abandonate. chinuite afară, da. Adică să fie mai plin de compasiune și față de oameni, numai față de animale. Să știi, Maria, că nouă ne place foarte tare muzica live și vrem să te invităm din nou să ne cânti. Ce ne cânti de data asta? O să vă cânt ceva cu totul aparte, o să vă cânt o piesă populară. O ador pe Maria Tănase, de fapt ador folclorul, îmi place foarte mult și Leala Sărăroiu, Maria Lătărețu, etc. Mă rog, mari voci ale muzicii populare românești și... Tu astăzi ai venit cu Mărie și Mărioară. Maria și Mărioară. Până la Mărie și Mărioară, ca să intrăm în weekend așa cum se cuvine, voiam să vă spunem că luni, la 7, fără 5, noi, cu toții, suntem tot aici pe TVR1 cu capul în zori. Mărie și Mărioară, weekend frumos! Bye! Și-am zis verde sălcioară,
7 fără 5, toți aici.